Bună seara, sunt Vitalie Cojocar. Începe emisiunea Vocile care contează. Iată temele principale ale ediției din această seară. Este ultima zi când s-au depus candidaturile la alegerile europarlamentare. Politicienii au timp aproape 3 săptămâni să depună și listele pentru locale, adică să decidă cum se vor prezenta în fața alegătorilor, de pildă pentru primăria capitalei. Dezbatem astăzi șansele lui Nicu Jordan, Cristian Popescu Piedone și ale lui Cătălin Cârstoiu, cu reprezentanții partidelor care îi susțin pe cei trei. În ediția de astăzi discutăm și despre marea problemă a României, lipsa de profesori în școli, în special la țară, acolo unde nu reușește statul să aducă dascălii la catedră, reușesc voluntarii unei organizații non-guvernamentale. Vom face cunoștință cu Teach for Romania. La final, tot despre copii va fi vorba. România are printre cei mai mulți copii vulnerabili la sărăcie din Uniunea Europeană. Potrivit studiului World Vision, unul din 10 copii se duce flămând la culcare. Ce soluții are statul, aflăm de la președintele Autorității Naționale pentru Protecția Drepturilor Copilului și Adopție, Rareș Achiroloae, vine în studioul Euronews România. Până atunci, vreau să vă invit să urmăriți imaginile care au fost filmate în urmă cu puțin timp. Candidatul PSD-PNL la alegerile locale din București a fost întrebat de jurnaliști dacă a oferit consultații la stat și la privat în timp ce era manager la Spitalul Universitar de Urgență. Cătălin Cârstoiu a plecat din fața jurnaliștilor și s-a grăbit spre mașină. Să vedem imaginile și revenim cu dezbaterile. Este o investigație a Agenției Naționale de Integritate. A fost trimis și un comunicat pe care l-am văzut în presă, așa încât să lăsăm instituțiile statului să-și facă treaba. Doi. Vreau să vă spun un lucru. Eu n-am încălcat legea, nu sunt în incompatibilitate, iar mizeriile din campania electorală sunt tipice și mă așteptam la acest lucru. Probabil că contracandidații mei nu găsesc altă cale decât să abordeze în felul ăsta această campanie. Eu vă mulțumesc. Ok, hai să nu ne rupem picioare. Ok, ați dat consultația luna octombrie sau nu? Să vă retrageți. Exclus. Ați spus că vreți să lămuriți situația, domnule Cârstoiu. De ce fugiți până la urmă de această situație? Nu fug, mă duc în altă parte. Ok, dumneavoastră, acea consultație. Trebuie să nu vă rupeți picioarele. Cum veți aborda strategia pentru următoarele două luni? E o perioadă lungă, doamne. Avem tot timpul să avem. Domnul Cârstoiu, întrebare simplă. Ați dat sau nu ați dat acea consultație? Cum veți evolua sondajele prezente? Da, ok. S-a spus pe punct de vedere. Dumneavoastră a aplicat dacă ați dat acea consultație? V-am stat, dacă ați dat consultația? V-am spus pe punct de vedere. Vedeți că vă împiedicați. Ok, v-am întrebat simplu. Ați dat acea consultație? Și eu v-am dat un răspuns. Ați dat și alte consultații la regulament? V-am dat un răspuns, nu mai insistați. Dacă ați dat acea consultație sau nu remunerată la clinica privată. Știați că nu aveți voie să dați aceste consultații la Nemunamed? Ați dat sau nu? Dat sau nu? Nu vedeți că nimeni nu a înțeles cum ați dumneavoastră cumpărați ca răspuns? Interesul public este să elicidați aceasta? Am dat o declarație spre interesul public. În care nu menționați... Dar de ce sunteți așa încrâncenat? Eu vă întreb dacă ați dat acea consultație sau nu. O să bună la repetare. Da, l-am urmărit pe Cătălin Cârstoiu, cel care a fost întrebat de jurnaliști și a răspuns, am răspuns deja la această întrebare, dacă a oferit sau nu consultare la privat și la stat în perioada când era manager la Spitalul Universitar. Noi încercăm să dezbatem subiectele actualității politice împreună cu invitații mei de la această oră. În studioul Euronews România, alături de mine, este doamna Oana Florea, deputat PSD. Bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Mulțumesc foarte mult și domnul Bogdan Ciucă este vicepreședinte PUSL. Bună seara! Mulțumesc. Bună seara! Vă mulțumesc pentru invitație! De asemenea, alături de noi va fi și domnul Cristian Seidler, deputat USR, în
în momentul în care se conectează, o să discutăm și cu dumnealui. Aș vrea să încep cu doamna Florea, doamna deputat. L-am văzut pe domnul Cătălin Cârstoiu refuzând, practic, să răspundă la întrebări. Sau poate dumneavoastră vedeți altfel acea încercare de a lua un răspuns la această întrebare. A oferit sau nu consultație în momentul în care era la privat, la stat și la privat? Vă spun ceea ce știu și opinia mea. Eu pe dânsul nu l-am cunoscut înainte, nu l-am cunoscut, n-am avut probleme medicale, nici eu, nici familia, n-am ajuns la spital universitar, nu l-am cunoscut. Și am interacționat cu dânsul la ședințe de partid, de campanie și așa mai departe. Mie mi s-a părut un om autentic. Nu încerca să pară ceea ce nu este, liber în exprimare, direct. Asta a fost prima mea impresie cu această persoană. Și acum, după ce l-ați văzut fugind de jurnaliști? L-am văzut acum la dumneavoastră. Nu mi se pare că a fugit de jurnaliști, ci doar este clar că și dânsul și noi și cred că oricine care face politică știe că în perioada de campanie electorală sunt tot felul de vânătoare de vrăjitoare, ca să zic așa. Sunt tot felul de atacuri. Vânătoare de vrăjitoare. Unele fondate, altele mai puțin fondate. Aici este o acuzație foarte gravă. Dacă e vânătoare de vrăjitoare, înseamnă că, de fapt, nu sunt niște acuzații grave, sunt doar niște încercări de a manipula. Și voi explic imediat. Vă rog. Având în vedere că în acest moment nu există nicio decizie de niciun fel că există vreo incompatibilitate, înțeleg că a fost în 2020 o anchetă a Corpului de Control a premierului de la acea dată, exact, care viza exact problema asta și nu a concluzionat că ar fi fost vreo problemă de incompatibilitate. Deci ancheta respectivă, din ancheta respectivă nu reiese că ar fi o activitate de acest gen. Pe de altă parte, în declarațiile de avere precedente din alți ani, înțeleg că dânsul a menționat anumite venituri din alte surse. Deci pare a fi un om care spune dacă are sau nu are venituri din alte surse. Acum, pentru anul 2023, noi până pe 15 iunie trebuie să depunem declarațiile. Eu sunt convinsă că dacă va avea venituri din alte surse, va trebui să apară în declarația depusă în acest an. Așteptăm răspunsurile domnului. Doamna respectivă, din ce am auzit și eu, a spus că a fost consultată de alți medici. Că dânsul a fost consultată chiar de domnul Cătălin. E, vedeți, eu am alte informații, dar nu pot să vă contrazic. Astea sunt informațiile mele, eu n-am fost eu de față. Eu spun ce a publicat Hot News și anume au fost contactați de un pacient, nu știu dacă e o doamnă sau un domn, care susține că are și au arătat și un document în care arată că a oferit consultanță în zona privată, la o instituție medicală privată. Nu este asta. Asta susține Hot News prin ancheta. Păi vă spun eu că m-am uitat. E vorba de o scrisoare medicală. O scrisoare medicală semnată de... Eu asta știu, o scrisoare medicală semnată de... În fine, lucrurile se vor lămuri. Așa cum vedeți, și eu am niște informații, dumneavoastră aveți niște informații, dar niciunul n-am fost de față. Dar eu am încredere și în profesionalismul domnului doctor și în buna lui credință. Până la urmă, este o persoană care este implicată în ceea ce face, care a ales să fie o variantă mai bună pentru următorii ani, pentru Spitala României, așa că rămâne de văzut. Domnule Ciucă, dumneavoastră ce credeți? A fugit de răspunsuri domnul Cârstoiu? Ați văzut imaginile, le-am văzut cu toții. Cum le comentați? În primul rând, sincer, asta vreau să spun și eu, nu-l cunosc, n-am interacționat cu domnia sa și n-aș putea să spun ce fel de om este. Am auzit că este medic, am aflat că va candida pentru primăria Capitalei și aici informațiile mele se închid. Nu știu dacă alții au mai multe informații. Va fi o problemă pe care va trebui să o clarifice în perioada următoare, pentru că este o perioadă în care, cu atacuri justificate sau nu, toți candidații vor aduna bile albe sau bile negre. Și cu cât va întârzia să clarifice această situație, se acumulează bile negre. E bine să o clarifice și probabil că va trebui să o clarifice în perioada următoare. Dar întrebarea mea era dacă a fugit sau nu a fugit de răspunsuri acum. Cred că a evitat, cumva. Nu știu dacă a evitat pentru că n-avea răspunsul sau a evitat pentru că n-are exercițiul ăsta de a discuta cu presa. A evitat. Uh-huh. Dacă nu evita, probabil că subiectul nu era astăzi în discuție la dumneavoastră. Uh-huh. Înțeleg. Este alături de noi și domnul Seidler, deputatul SRE. Bună seara!
Bună seara. Nu știu dacă ați văzut imaginile cu domnul Cătălin Cârstoiu, care a fost întrebat de jurnaliști dacă a oferit consultații la privat și la stat. Dânsul nu a stat să vorbească, să răspundă la această întrebare. A mers spre mașină. Vă povesteam, nu știu dacă ați văzut aceste imagini. Încercam să-mi dau seama ce înseamnă aceste imagini pentru actuala luptă politică, pentru primăria Capitalei, dacă dânsul a fugit sau nu de jurnaliști. Pe de o parte, am și eu în față documentele publicate de colegii dumneavoastră, în care se vede foarte... De la Hot News. Putem să spunem. Mă rog, semnătura e anonimizată. Parafa și documentul medical e pe o firmă, chitanța e de pe altă firmă. Asta este cât se poate de clar. Dacă există o explicație la această situație, ea trebuie să vină de la domnul Cârstoiu și am văzut cu toții... Nu vine. Și nu de la instituțiile statului trebuie să vină în primul rând o clarificare în acest sens, ci de la dânsul. Vă spun și de ce nu de la instituțiile statului. Pentru că instituțiile statului deja s-au dovedit incapabile. Atunci când un raport al ANI este ținut la sertar ani de zile, ce mai aștepți de acolo? Realist vorbind. Da, e ținut la sertar. Noi nu știm ce s-a întâmplat. Știm doar că a plecat din guvern și știm că a mers undeva. La ANI, poate chiar la Ministerul Sănătății, dar mai departe nu știm. Poate că e o anchetă. Deci e ținut la sertar de instituțiile statului. Că dacă ar fi existat o rezoluție, de-o fi una, de-o fi alta, am fi aflat cu toții, nu? Doamna deputat Oana Floarea, este ținut la sertar un asemenea document sau e o anchetă? Nu trebuie să mă întrebați pe mine. Sunt curios de părerea dumneavoastră. Că... Nu cred că ANI ține ceva la sertar. Eu cred că este o instituție respectabilă. Depinde de ce parte a eșichierului politic te așezi. Pentru că, uite, de exemplu, avem tot în urma unei sesizări pe doamna Clotilde Armand inculpată, adică de asta spun, depinde. Dar acum, nu pentru că avem această informație, cu siguranță o să urmeze probabil și un comunicat de presă al ANI, o să dea un comunicat de presă și domnul doctor, adică trebuie să ne așezăm. Asta nu înseamnă că atacurile vor înceta. Deci până când se bagă biletul în urnă, votul în urnă, tot o să fie atacuri. Asta este clar. Da, știți, dumneavoastră vorbiți de atacuri, vorbiți de vânătoare, de vrăjitoare, dar acestea sunt niște anchete ale colegilor de la Hot News. Considerați că redacția Hot News este în momentul în care face parte dintr-un atac concertat împotriva unui candidat? O să vă răspund cu o întrebare. Dacă această anchetă a Corpului de Control și această sesizare a ANI a avut loc în 2020, de ce acum este scoasă la lumină această informație? De ce până acum? Și răspunsul la întrebare care este? Păi, eu v-am răspuns cu o întrebare la întrebarea noastră. Păi vedeți, în momentul în care există un candidat și apare în rampă, apare în lumina reflectoarelor, nu este interesant să aflăm despre dânsul mai mie multe? Mie mi se pare interesant, cinstit vorbind acum, că sunt lucruri pe care le aflăm despre anumite persoane fix în perioada în care candidează, lucruri care au avut loc acum 3-4 ani, am avut, sau dosare, vă aduceți aminte? Dosare penale deschise cu ce a făcut omul acum 5 ani, acum 7 ani. De ce nu există o astfel de informație atunci când fapta se întâmplă? De ce în campanie electorală? Bine, e o întrebare la care nu o să avem răspuns, nu cred că e specifică României, cred că e specifică și în alte țări în perioada de campanie electorală. Păi, e interesant ce ziceți. Dar eu stau să mă gândesc, în politică există oameni care să nu aibă schelete astfel încât să nu fie, așa cum ziceți dumneavoastră, atacați? Eu sunt convinsă că sunt oamenii care vor să facă ceva pentru țara asta în politică, la toate partidele, și oameni bine intenționați. La fel de bine sunt convinsă că sunt și oameni care vor să manipuleze voturile sau părerea votanților despre o anumită persoană, care vor să... Adică, știți, depinde... Până la urmă, și pe mine, da? Sunt om politic. Da. Sunt oameni care mă admiră și care mă iubesc și sunt oameni care îmi trimit tot felul de mesaje oribile pe Facebook. Deci, nu te poate iubi toată lumea. Oricât de... Da, e adevărat. Înger ai fi. Iubirea este o chestiune foarte subiectivă, pe când o anchetă la ANI, la DNA și în altă parte se bazează pe fapte. De aceea discutăm acest lucru. Și cine împiedică organele de anchetă să ancheteze? Exact, e o întrebare foarte bună, exact de la asta am început. De ce nu avem un răspuns de la ANI? Pentru că această discuție, acest subiect a apărut, a fost pus pe tapet de câteva zile. Și nu avem un răspuns de la ANI. Păi,
Domnule, și eu nu sunt purtător de cuvânt la ANI. Așa este. Dar suntem aici să dezbatem, să înțelegem. Da, cred că cei de la ANI ar putea fi întrebați și sunt cei mai autorizați să răspundă. Cred și eu, că, așa cum spunea și domnul deputat, că orice procedură se finalizează cu o concluzie pozitivă sau negativă pentru cel care face obiectul verificării respective. Și domnul Piedone a început să fie cercetat. E valabil pentru toată lumea. Da. În același timp, intrarea într-o bătălie politică în România de astăzi și nu numai în România de astăzi, înseamnă o asumare a unei lupte care nu înseamnă doar o luptă de idei. Și oamenii, să știți, că în timp, în viața lor, fără să-și imagineze că vor candida vreodată sau vor intra în bătălia politică, pot deveni neglijenți. Pot să nu ia în calcul anumite aspecte care, atunci când calci în fața, sub lumina reflectorului politic, s-ar putea să iasă la iveală, să atârne greu de piciorul candidatului respectiv. Nu știu care este situația domnului doctor, dar mă reîntorc la ce spuneam puțin mai devreme, cu cât se clarifică mai repede, cu atât va fi mai bine pentru dânsul. Evitarea nu este o soluție. Evită? Așa a apărut ca evitat să dea un rezultat. Poate că a evitat pentru că nu știa exact cum să pună în pagină, cum se spune, răspunsul. Dar dacă nu va clarifica foarte repede, va da posibilitate la foarte multe speculații nefavorabile. Pentru că vorbiți despre anchete, instituții și așa mai departe. Iată, citeam acum în ziare.com, colegii mei au povestit despre Curtea de Conturi, care a constatat la ultimul audit finalizat la începutul lunii martie, în 2024, în sectorul 5, la domnul instituția condusă de domnul Popescu Piedone, a divizat contracte de achiziție publice în mai multe contracte de valoare mică, astfel încât putea să atribuie direct anumite contracte. Și sunt peste 30 de nereguli majore descoperite în urma acestui control realizat de Curtea de Conturi. Dumneavoastră, ce credeți? A fost sau n-a fost? Eu nu cunosc cazul în sine, dar ca procedură, să știți, Curtea de Conturi a fost de multe ori înfrântă în instanță de către foarte multe instituții. Curtea de Conturi, permiteți-mi expresia, e mai catolică decât papa și atunci când vine într-un control își exprimă propriile opinii cu privire la o procedură sau la alta. Dar nu de puține ori această procedură pe care dânsii o apreciau ca fiind corectă sau incorrectă, nu a fost susținută și în instanță de către judecător. Din punctul meu de vedere, nici nu are rost să comentez, pentru că nu cunosc în primul rând și nu-mi place să-mi dau cu presupusul acolo unde nu știu. Și doi, nu cred că există un raport al Curții de Conturi la vreo instituție de stat sau administrație publică în care să nu existe observații, nereguli, observații cu privire la nereguli în opinia Curții de Conturi. Păi și problema este la Curtea de Conturi sau la instituția statului? Nu. Putem discuta despre nereguli sau nereguli în final când se termină procedura în instanță. Până atunci, eu ca și jurist niciodată nu o să înfrâng eu puterea instanței și o să spun este bine sau nu este bine, atâta vreme cât cel care este vizat are dreptul să ducă în instanță. Pentru mine lucrurile sunt simple. Da. Domnule Seidler, pentru că vorbeam și de primăria sectorului 1 și de ANI, spuneați că nu este inculpată doamna Clotilde Armand. Acolo ce s-a întâmplat? Nu avem un răspuns clar de la ANI să știm exact ce s-a întâmplat și ce a fost cu acel contract? Nu vorbim despre un contract, acolo e vorba despre acea primă pentru derularea de proiecte europene, aceea este... Da, în baza unor contracte, că până la urmă la asta ne refeream. Da, primă și salarizare pentru doamna primar Clotilde Armand. Da, da, sub nicio formă nu a fost vorba despre favorizarea unor firme, precum a fost, de exemplu, vorba în cazul domnului Cristian Popescu Piedone, care are o decizie de condamnare penală definitivă în 2018 în calitate de primar al sectorului 4, când și-a favorizat, spune instanța, în calitate de primar, firmele aparținând copiilor dânsului, ceea ce este în perfectă aliniere cu o declarație absolut recentă tot a domnului Piedone, mă scuzați, care spunea că îi pare rău că nu are 6 copii, chiar pune la cele 6 primării de sector. Vedeți? Contează și condamnarea penală, contează și atitudinea politică ulterioară condamnării penale. Da, domnule Ciucă, această declarație referitor la copiii pe care... De fapt, vedem și știm că fiul domnului Piedone este candidat la primăria sectorului 5. E o problemă asta?
Evident că nu. Atâta vreme cât nu este o funcție numită și este o funcție aleasă. Dacă eu văd o problemă, cine sunt eu să fiu mai presus de electoratul din colegiu? Dacă cei din colegiul respectiv, din sectorul respectiv, vor considera că este o problemă, vor vota în consecință. Dacă vor vota pentru Vlad Piedone, cum sunt sondajele, tot respectul pentru electorat. Eu pot să am altă opinie. Uh-huh. Dar dacă electoratul este cel suveran în cazul alegerilor. Dacă vorbim de numiri, lucrurile se schimbă. Dacă domnul Piedone l-ar fi numit primar printr-o decizie pe fiul său, lucru imposibil și nerealizabil, puteam să discutăm, evident. Dar atâta vreme cât omul acesta candidează, din punctul meu de vedere, lucrurile sunt clare și democratice. Da, să știți că sunt niște lucruri interesante. De exemplu, domnul Șerban Andrei, ginerele primarului sectorului 5, spune Hot News, este... a încasat de la stat 50 în perioada 2021-2022 50.000 de euro, fiind remunerat în trei locuri, plus indemnizația de consilier local la sectorul 5. Există această impresie și l-am auzit și pe domnul Seidler, în care se vorbește despre faptul că rudele, fiii, ginerele domnului Piedone sunt în primăria sectorului 5. Asta nu vorbește despre probleme de compatibilitate? Nu, problemele de incompatibilitate sunt expres prevăzute de lege. Este un principiu. Dacă nu sunt reglementate, dacă nu sunt prevăzute expres, nu există incompatibilitate. Una la mână. Doi la mână, înțeleg că situația ginerelui, eu nu sunt apărătorul nimănui, dar încerc să înțeleg din perspectivă. Din PUSL. Nu sunt apărătorul nimănui pentru că nu cunosc foarte bine subiectul. Sunt din PUSL, la fel ca și domnul Piedone. Îl susțin categoric pe domnul Piedone și știu ce explicații s-au dat. Toate aceste indemnizații pe care a luat persoana la care făceați dumneavoastră referire au fost încasate legal din funcții pe care nu putea, atenție, să le ocupe decât în baza deciziei Consiliului Local și în calitate de consilier local conform legii. Mă reîntorc la exercițiul democrat al alegerilor. Dacă populația din sectorul respectiv l-a ales pe X, care este rudă cu Y, populația este suverană. Și dacă în acea funcție Consiliul Local l-a numit într-o anumită comisie sau ce, de unde a obținut dânsul banii, repet, legal și oficial, iarăși nu este o problemă. Noi putem specula, este o perioadă a speculației și a speculărilor de tot felul și în situația doamnei Clotil și în situația domnului doctor și a lui Piedone și a tuturor celorlalți candidați. Vor fi tot felul de speculații în această perioadă. Acum depinde de puterea fiecărui ascultător să cântărească, să drămuiască. Pentru mine lucrurile se separă foarte clar atunci când este vorba de ales prin vot sau numit. Dacă ginerele a fost ales prin vot, nu mă pot certa cu locuitorii sectorului. Pentru că, repet, cine sunt eu să mă lupt cu exercițiul ăsta democratic al votului? Bun. Dar cu ce nu ne putem lupta, dacă îmi permiteți? Domnule Seidler, imediat vă ofer cuvântul. Vreau doar să mai întreb ceva, pentru că suntem în zona anchetelor de presă. Au apărut, așa cum vorbeam despre faptul că există candidați care sunt în lumina reflectoarelor. Prin urmare, G4 Media scrie despre primăria sectorului 5. Cristian Popescu Piedone și-a anunțat candidatura, deci. Și zilele trecute a oferit un contract de 40 de milioane de euro pentru servicii de pază printr-o procedură organizată pe statul instituției. Liderul asocierii care a câștigat contractul este societatea Magic Star Security, controlată de familia lui Ionel Tucmuruz, un fost polițist condamnat penal, scrie G4 Media, și unul dintre liderii Partidului Umanist Social Liberal. Referitor la această anchetă, ce ne ziceți? Nu știu nimic. Nu știu dacă există, nu știu dacă e reală. Poate să fie reală, dar sunt convins că dacă era ceva neregul acolo, sunt instituții ale statului care au atribuții, abilități, chiar și obligații să intervină. Faptul că cineva care a câștigat o licitație este un fost condamnat penal, nu știu, acum scoatem foștii condamnați. Nu, n-am nimic, nu vreau, repet, să pledez așa pur și simplu de dragul de a pleda. Pe domnul Tucmuruz îl cunoaște? Eu nu-l cunosc. Okay. Da. Bun, revenim la discuția din studio și la ceea ce voiați să spuneți, domnule Seidler. O facem după o foarte scurtă pauză de publicitate. Rămâneți alături de noi și de Vocile Care Contează. Revenim imediat cu dezbateri și declarații despre alegerile locale din București.
Am revenit în direct la Euronews România, la Vocile Care Contează. Discutăm în continuare despre alegerile din România, în special cele din București. Aș vrea să îl întreb pe domnul Seidler. Voia să spuneți ceva înainte de pauză. Vă rog, domnule Seidler. Da, ce doream să spun. Există o mulțime de acuzații care apar în spațiul public la un moment dat sau altul referitor la oameni politici. Dar trebuie să facem o distinție între oameni politici care ies și clarifică aspectele respective, între oameni politici care fug de explicații, acolo evident se naște un semn de întrebare, și pe total alt plan sunt decizii penale definitive. În cazul lui Cristian Popescu Piedone, încă o dată, există o decizie penală definitivă, nediscutabilă, foarte clară, în calitate de primar, a favorizat firmele copiilor săi. Asta este un lucru care nu mai încape o discuție politică, dacă a fost sau nu a fost așa. Se știe clar, a fost așa. Da. Bun, am înțeles ce spuneți, dacă vreți să aveți o reacție. Nu, nici nu cunosc această decizie. Nu cunoașteți. Eu vreau să ne uităm pe niște cifre, pentru că sunt foarte interesante. Am făcut o privire de ansamblu asupra unor sondaje care s-au tot vehiculat în ultima vreme și o să rog pe colegii mei să le arate. Este vorba de cum s-au stabilit sau nu în sondaje cei care ar avea șanse, potrivit tot acestor sondaje, pentru primăria Capitalei. Așadar, cel mai recent sondaj, cel care aparține, este făcut de Atlas Intel și a fost comandat la comanda Digi24, arată că Nicușor Dan ar fi pe primul loc cu 37,1%, Cristian Popescu Piedone 30%, Cătălin Cârstoiu 17%, peste 17%, dar vin și alte sondaje mai din urmă, cei drept, în perioada 21 martie-24 martie, Sociopol, și mai avem unul la Avangard. Cel de la Sociopol, cum spuneam, a fost realizat 21-24 martie. Nicușor Dan este din nou pe primul loc, 34%, domnul Piedone locul 2, 30%, Cătălin Cristoiu 26% și cel Avangard la comanda Digi24, 30% pentru Nicușor Dan. Aici este interesant, domnul Popescu Piedone 42%, pe primul loc ar fi, și Cătălin Cristoiu 16%, și aș vrea un comentariu din partea dumneavoastră, încep cu dumneavoastră, doamna deputat Oana Florea. Cum vi se pare, cum vi se par aceste sondaje și aceste cifre? Pentru mine, cinstit, un sondaj e o poză de moment, diferă foarte mult de în funcție de cine îl comandă și cine îl face. Eu personal nu am, îmi iau așa o idee, dar nu pun bază pe sondaje. Asta e părerea mea. În politică eu cred că e ca în fotbal, se joacă până la fluierul arbitrului. Adică până în ziua alegerilor se joacă și sondajele oricum se vor modifica și se votează și emoțional în funcție de ce se întâmplă în societate la momentul respectiv. Se poate întâmpla un eveniment care îți dă peste cap întreaga arhitectură politică pe care tu o doreai. Dar ca să fim cinstiți, și trebuie să punctez și lăsați-mă 5 secunde. Vă rog, vă rog. Doamna Armand este inculpat pentru că unul din dosare, ce știu eu, a dat 4 decizii prin care și-a mărit salariul. Pentru asta este acest dosar. Deci ea, pentru ea, a decis că trebuie să-și mărească salariul, s-a pus pe nu știu ce proiecte europene. Iar domnul Nicușor Dan are dosar la DNA și mai multe la alte instanțe pentru abuz în serviciu, pentru... Sunt mai multe, mai multe spețe acolo. Ce eu mi-aduc aminte este că acum un an sau doi, arhitectul șef al primăriei era în concediu și a pus pe altcineva să-l semneze un fals... acte, de aceea și arhitectul șef a spus acest lucru, pentru că nu și-a asuma dosarele respective. Deci, ca să fim cinstiți, și acolo sunt probleme. Peste tot sunt probleme, am înțeles. Nu, ca să fim cinstiți, acolo sunt acuzații, pentru că dacă eu vă fac o plângere penală în seara asta și dumneavoastră îmi faceți mie, se cheamă că amândoi avem probleme? Nu, se cheamă că amândoi avem câte o plângere penală. Haideți să facem un exercițiu de imaginație. Domnul Nicușor Dan a stat mai mult prin tribunale decât la serviciu. El a fost plătit pentru activitatea din primărie. Asta este o acuzație care n-are nicio... Nu, e nicio acuzație. Sunt fapte reale despre care vorbesc avocații prezenți la dosare. Deci dânsul își ia salariu ca să fie primar. În loc să fie la serviciu, în biroul primăriei, domnul primar Nicușor Dan a exercitat funcția de consilier juridic sau avocat, apărând în dosarele primăriei, dar culmea, că și aici sunt probleme, am observat că nu apăra primăria, ci avea anumite interese în anumite dosare.
Asta știu eu și dacă știam că vorbim despre asta, veneam și cu anumite dovezi, probe, s-a scris în presă despre asta. Deci, acea poveste cu puzurile, cu blocarea Bucureștiului și așa mai departe, sunt foarte multe lucruri de lămurit din partea domnului Nicușor Dan în acest domeniu. Care le-a și lămurit, nu să vă faceți nu, că o să o lămurească instanța, nu domnul Nicușor Dan. Pentru că dosarele alea au ca scop lămurirea acestor aspecte. Haideți să ne clarificăm. Acuzațiile politice pe care dumneavoastră le faceți aici nu au nicio componentă penală. Dar și dumneavoastră cereți lămuriri de la instanță pe o acuzație politică, cum că n-ar păi fi fost a fost investită în spețele astea cu aceste procese. Trebuie să se închidă aceste anchete, nu? Dumneavoastră amestecați cireșe cu măgar și credeți că o să ne iasă mobilă. Nu este așa, nu așa funcționează lucrurile, decât dacă vreți să suprapolitizați ceva, dar asta se cheamă manipulare și fals. Am o curiozitate. Nu în sens penal fals, doar în sens comunicațional. Am o curiozitate, pentru că astăzi au avut loc o dezbatere la Micuțu, este un podcast pe care îl face online și acolo nu a fost prezent niciun primar din partea PSD. Aveți idee de ce? De ce nu? Că au fost candidați și primari, dar primari din capitală, de la 1, de la 2, de la 6, de la PNL, dar nu au fost de la PSD. Știți de ce? Eu știu că au fost mai multe ședințe la noi, au fost și ieri, au fost și azi. Cred că Micuțu ar trebui să spună dacă i-a invitat, s-a spus, într-adevăr, să știți că activitatea asta de campanie implică să fii mai multe locuri în același timp. Chiar și eu care nu candidez, am această problemă. Primarii... cei care sunt în funcție, sectorul 4, sectorul 3, nu cred că au o problemă în a apărea public, doar intri în sector și vezi că este altceva. Dar vor participa? Credeți că ar trebui sunt să buni comunicatori, sunt dezbate? Primari cu experiență, sunt politicieni cu experiență, nu au nicio problemă să apară public, asta vă spun cu siguranță. Așadar, domnul Negoiță, domnul Băluță și domnul Cârstoiu, că despre ei vorbim, că ar fi candidații... Domnul Cârstoiu nu este un politician cu experiență, este un profesionist. Dar va participa la dezbateri? Cu siguranță. Da? Când ești în campanie electorală... Domnul Piedone va participa la dezbatere. Trebuie întrebat domnia asta. Eu vreau să fac o singură observație cu privire la sondaj. Vă rog. În perioada asta au fost făcute sondaje, vor apărea și în perioada următoare rezultatele. Eu vreau doar să spun un singur lucru. Primarul în funcție, Nicușor Dan, de două ori, cu privire la două sondaje comandate de dânsul, a spus că Piedone este pe primul loc. Și cu asta am închis. Bun, și asta înseamnă că este pe primul loc? Da, noi avem convingerea asta, măsurătorile noastre asta dau. Dar eu am să vă spun că măsurătorile noastre, ăsta e rezultatul, celălalt or să spună invers, nu țin să credeți neapărat, mai avem puțin și cel mai bun sondaj e votul și o să aflăm. Așa este. Dar l-am văzut pe domnul Piedone printre flori, l-am văzut la o masă cu niște gogoși, cu o Biblie, cu un lăutar care cânta la acordeon. Ce fel de imagine își creează domnul Piedone? Imaginea lui, să știți. Onestă. Așa e el. Așa este el. Poate nu este pe gustul dumneavoastră sau al altcuiva, dar așa este el. Și dacă 40% dintre votanții sectorului spun că ăsta este primarul care ne place, înseamnă că are rezultate din perspectivă. Are andergura de a fi primar? De asta o hotărăsc cetățenii, sigur că da. Eu cred că un primar trebuie să aibă o singură anvergură administrativă. Pentru că domnul Marcel Ciolacu nu este de acord cu dumneavoastră. După ce trece fumul de la grătare, ce program rămâne în urmă? Niciunul. Care este programul? Din ce știți dumneavoastră, desigur, din ce s-a discutat la partid? Principalul punct al programului domnului Piedone. Ce vrea să facă dânsul? Iată, de mâine este primar. Ce vrea să facă? Nu știu dacă ați fost în sectorul 5. Unde este primar? Unde mâine este? Fiecare zi prin sectorul perfect. 5. Cum vi se pare sectorul 5? Îmi permite să nu răspund la întrebare, perfect. Pentru că m-aș ia de pronunțat și încerc să fiu cât de acord. De acord și înțeleg și este admir mulțumesc. Poziția dumneavoastră de jurnalist. Să știți că dacă ați merge, eu am fost odată, l-am văzut, n-am fost cu el, dar l-am văzut pe Piedone, mergând pe jos în sector. O să vă surprindă reacția oamenilor din sector de toate facturile, să știți. Bine, reacția o știm, o și vedem. Și credeți că reacția nu are în spate nimic? Eu vă întrebam altceva. Da. Principalul punct de pe program. Întrebați-l pe dânsul, eu nu sunt reprezentantul dânsului din perspectiva administrativă. Mă gândeam că s-a discutat în partid, mă gândeam că știți. Și cu echipa de consilieri. Să vă spun că vorbim de asfalt, de infrastructură, de parcări. Da, exact. Astea toate sunt puncte pe care le veți regăsi în programul tuturor candidaților. Dar ele firesc, ele natural. E așa cum, iată, 40% din locuitorii sectorului 5 își doresc un primar.
Hai să-i lăsăm să judece ei. Bun. Părerea mea este că domnul Piedone are așa un nume de personaj de film și asta oferă cetățenilor un pic de film, așa, un pic de show, așa. De aceea are și priză la public, oamenilor le place, e jovial, e... Dar dincolo de această imagine, da, ar trebui și fapte. Și ce se întâmplă dacă faptele... dispare fumul de grătare? Așa cum a zis domnul Ciolacu. Rămâne, ce rămâne? O ceață, așa. Pentru că nu cu fumul de grătare construiești un sector sau un oraș. Să știți că la 5, într-adevăr, eu n-am... Nu știu să spun ceva, că s-a făcut ceva. N-am văzut nici tramvaie noi, nici autobuze noi, n-am văzut nici... Primăria Generală. Nu, dar n-am văzut ceva. Nu știu, treci prin sectorul 5, s-a schimbat ceva cinstit, eu n-am văzut. Eu n-am văzut, poate alții au văzut. Eu nu am văzut. Poate domnul Ciucă ne spune. Sigur că da, majoritatea parcurilor pentru copii sunt refăcute, trotoare, alei, tot ce înseamnă infrastructură este schimbată. Dar, repet, eu nu stau în sectorul 5. Eu acum trebuie să pledez pentru un primar, nu trebuie să fac eu asta. Pledoaria o țin locuitorii sectorului prin vot. Și o să vedem, lucrurile sunt simple, restul noi putem specula în interesul fiecăruia. Care este principalul punct de pe programul domnului Cârstoiu? Eu l-am întrebat, am discutat cu... chiar l-am întrebat. Mi-a spus că are proiecte pe fiecare capitol, pe fiecare domeniu de activitate și că în fiecare ce săptămână... Voastră, cel mai interesant și important, ce, cu siguranță fiind în București, vedeți... Și din ceea ce eu am discutat cu dânsul, mi-a spus că curățenia. Probabil că fiind și medic... Primul gând este la curățenia. Curățenia din oraș. Vi se pare un oraș curat? București este un oraș murdar. Mie nu mi se pare că e un oraș curat. Nu, chiar deloc. Și asta îmi spunea. Asta îmi spunea că important. Are un proiect atot cuprinzător cu echipă care lucrează și că în fiecare săptămână dânsul va da publicității pe fiecare domeniu de activitate, deci pe problematică, pe capitole. Nu-l va da publicității pe totodată. Asta... Dar să știți că e important să facem această deosebire. Unde vi se pare murdar în București? În sectoare sau pe bulevardele principale? În centru categoric. În centru, adică, de exemplu, nu știu, la universitate. Ok. Da. În sectoare, și nu spun asta pentru că domnul Băluță e de la PSD. Pur și simplu când intri în sectorul 4 e altceva. E altceva. Și la Robert Negoiță la fel. Ceea ce înțeleg de ce se plâng cei doi și nu numai ei este faptul că sunt proiecte care au fost blocate la Primăria Capitalei și că nu au găsit o colaborare, n-au găsit o susținere, n-au găsit o comunicare, că nu li s-a răspuns la telefon și că le-a fost greu în acest mandat pentru faptul că n-au avut susținerea Primăriei Capitalei. Aceeași întrebare și la domnul Cristian Seidler, deputatul USR. Domnule Seidler, principalul punct pentru un nou mandat pentru actualul primar al Capitalei, Nicu Șordan, care ar fi? Cred că a și spus-o și oricum a și arătat că se lucrează deja, adică nu sunt doar vorbe și promisiuni electorale, e sistemul de circulație în capitală, mergând de la semaforizarea inteligentă care a fost derulată ca licitație deja și a fost blocată în instanță, s-a deblocat recent din câte știu eu, până la acele bulevarde radiale, până la acel tren metropolitan. Adică nu sunt vorbe și promisiuni goale, sunt proiecte începute deja. Despre termoficare nu mai trebuie să vă spun. Anul acesta se realizează 75 de kilometri, mai mult decât au realizat alții într-un mandat întreg sau chiar în mai mulți ani, în mai multe mandate. Transportul public cu bani din PNRR. PNRR, atenție că aici imediat simt cum vine punctajul de la PSD să spună că de fapt sunt proiecte lăsate de ei, dar nu exista PNRR pe vremea lor, deci nu avea cum să lase ei proiectele alea pe masă. 100 de tramvai, 100 de autobuze, 100 de troleibuze, o mulțime de alte chestiuni. Apropo, parcuri, Cismigiul este pe punctul de a fi fost complet reabilitat și bazinul mare după ce s-a realizat bazinul lacului mic, după ce s-a făcut podul. Adică sunt o mulțime de lucruri pe care bucureștenii le văd și să știți că vă fac o confesiune, e adevărat, venită dintr-un proiect pe care l-am avut cu o altă televiziune, m-am plimbat prin București, prin centrul Bucureștiului cu o altă televiziune, să căutăm acei munți de gunoaie. Nu i-am găsit.
Doamna Florea spune că la universitate, că de aceea am întrebat. La universitate că... am avut recent, imaginile pe care le dați dumneavoastră acum, sunt chiar de la fântâni de la universitate, am avut recent acolo un eveniment. Nici înainte, nici după nu a fost mizerie. Bine, sunt viziuni, doar în vorbe. Sunt viziuni diferite și... Nu. Să știți că dacă găsești un munte de mizerie, aia nu e o viziune. Okay. Okay. Aia este o realitate. Dar ori există, ori nu există. Să vă întreb ceva. Nu există. Domnule Saider, pentru că ați pomenit de trenul metropolitan sau metroul ușor, eu l-am întrebat pe domnul primar Nicu Șordan și dânsul a spus că acest proiect va fi gata până la sfârșitul acestui mandat. Adică primului mandat. Ce s-a întâmplat? De ce nu a fost gata? Știți? Nu știu să vă dau detaliile tehnice, pentru că nu mă pricep nici la licitații și de ce ele stau blocate cu ani în instanță. Eu ce spun este că în timp ce Nicușor a demarat deja aceste proiecte, sigur că ele nu se vor face peste noapte, dar există deja lucruri concrete care există în direcția respectivă. În cazul domnului Cârstoiu, încă se lucrează la un plan, deși peste 60 de zile dânsul are impresia că va fi, nu va fi, dar are impresia că va fi primarul capitalei. În cazul domnului Piedone, nici nu se discută despre nici măcar un plan. Planul dânsului este să fie dânsul primar și fiul dânsului tot primar. Ăsta e singurul plan. Da. Pentru că am început această emisiune discutând despre corupție, vreau să vedem o declarație, una foarte importantă, făcută astăzi la Euronews România de Laura Codruța Chioveși, pentru că parchetul european condus de Chioveși investigează în România dosare de fraudă cu fonduri din PNRR și cu fraudă de TVA. Procurorul șef a vorbit în direct la Euronews România și despre o nouă strategie a mafiei, care se reorientează spre fraude cu TVA și cu fonduri europene, pentru că riscurile, spune Laura Codruța Chioveși, sunt mai mici. Să vedem declarația și revenim. Avem destule exemple prin care frauda financiară, da, și corupția uneori pot ucide. Iar cei care ignoră importanța acestor fenomene trebuie să-și asume și aceste riscuri. Noi vedem în activitatea noastră că aceleași grupuri organizate spală banii atât pentru traficanții de droguri, cât și pentru cei care comit fraudă cu TVA. Și am să vă dau un exemplu concret din activitatea noastră, în care membrii ai mafia au declarat că în ultima perioadă de timp mafia își reorientează activitățile. Este mult mai ușor să comiți fraudă cu TVA sau fraudă cu fonduri europene, pentru că riscurile sunt foarte mici. Din păcate, ceea ce observăm în România este că frauda financiară este în continuată tolerată și acest lucru este intolerabil. Ne plâng că avem probleme cu droguri, dar nu ne interesează că avem fraudă cu TVA. Dacă vă uitați pe statele statistice, o să vedeți că am primit 3 sau 4 dosare cu TVA în România și acum ce se întâmplă? Se schimbă și legislația. Ce mesaj transmitem? Ură din banii statului cât poți de mult și dacă cumva vei fi prins, dă banii înapoi și asta este tot. Și ca să punem în context declarația Laurei Codruței Chioveși, trebuie să spunem că este vorba de legea care dezincriminează evaziunea de până la 1 milion de euro dacă prejudiciul ar fi plătit. Deocamdată această lege nu știm să fi fost adoptată, dar Laura Codruța Chioveși susține că este una care îndeamnă oamenii la evaziune, ceea ce ar putea încuraja pe evazioniști să își continue practicile. Aș vrea câte un comentariu foarte scurt din partea dumneavoastră, doamna Florea. Din ce am văzut, pare a fi un raport făcut în fața Comisiei Libe, l-am recunoscut pe domnul Lopez, deci cred că a fost un raport. Da, e un pic scos din context, de asta încerc să spun ce ați scos dumneavoastră. E declarația dânsă în care vorbește despre faptul că în România evaziunea ar putea să ia amploare tocmai din cauza acestei legi. De aceea vreau să aflu dacă... Imediat, două secunde și explic că vreau să spun asta, nu evitam, doar spuneam că cunosc cum funcționează Parlamentul European și îmi dau seama cam ce s-a întâmplat acolo, asta e doar o mică parte. Mulți ani de zile la noi am avut parte de oameni care au executat în grei de pușcărie, iar pagubele nu au fost niciodată recuperate. După care s-a făcut o analiză cu ceea ce se întâmplă atât în Statele Unite cât și la nivel european, unde accentul s-a pus pe recuperarea prejudiciului, specificându-se faptul că de ce statul să plătească ceva pentru tine să te țină la pușcărie,
și tu să rămâi cu banii în conturi, în offshore-uri sau mai știu eu pe unde, să se meargă întâi pe ideea de recuperare a prejudiciului și în, vorbim de infractorii cu gulere albe, da? Care nu reprezintă un pericol iminent, da, în societate, nu de acte cu violență și așa mai departe. Asta a fost ideea de la care s-a pornit. Înțeleg că asta se întâmplă și în alte țări. Da. E o dezbatere întreagă și la noi. Da, da, ok. Domnule Ciucă, vă rog. După câte realizez, raportul avea în vedere un fenomen infracțional la nivel cel puțin european. Un continent de corupție, spunea doamna Chioveș. Sigur, deci nu se referea strict la România. La România s-a referit cu privire la acea propunere de modificare legislativă cu privire la recuperarea prejudiciilor. Este în dezbatere. Chiar este interesant de văzut dacă cumva un asemenea act normativ va încuraja fenomenul infracțional sau va aduce un beneficiu prin recuperarea acelui prejudiciu. Se vor face analize, va exista posibilitatea Parlamentului să voteze în consecință, să vedem ce va ieși. Domnule Seidler, vă rog. Acea lege a fost promulgată de președintele Iohannis, deci ea există astăzi în România. Ce spune pe scurt este că dacă fur de la stat un milion de euro, te prinde și dai înapoi, poți scăpa. Dacă nu te prinde, bine mersi. Adică, practic, te încurajează pentru că, în cel mai rău caz, îi dai înapoi și nu pățești nimic. E, ce mare brânză! Cam asta conține acea lege. Doi, vă aduc aminte de un raport al Curții de Conturi care vorbește despre o direcție, Direcția de Mari Contribuabili din ANAF, condusă de domnul Mișan, întâmplător sau nu, pus acolo șef de PSD, și care Curtea de Conturi acuză acea direcție din ANAF că favorizează anumite firme pentru ca acelea să nu-și plătească taxe de sute de milioane de lei. Și ne mai întrebăm dacă există corupție la nivel înalt în România? Da. Mulțumesc foarte mult, domnule Slider. Mulțumesc, domnul Ciucă și doamna Florea, pentru prezența dumneavoastră în emisiune. Am vorbit despre problema corupției din România. Vorbim în continuare, după o scurtă pauză, și despre altă problemă. Lipsa de profesori în școli, în special la țară, acolo unde nu reușește statul să aducă dascăli la catedre, reușesc voluntarii unei organizații non-guvernamentale. Vom face cunoștință cu Teach for Romania imediat. Și tot imediat discutăm și cu președintele Autorității Naționale pentru Protecția Drepturilor Copilului și Adopție despre problema vulnerabilității la sărăcia copiilor. Rămâneți alături de noi! Am revenit în direct la Euronews România, la Vocile Care Contează. De la folosirea limbajului semnelor, la scris și citit cursiv și înțelegerea propozițiilor. Acesta a fost drumul parcurs de mulți copii care au ajuns sub îndrumarea magică a unor învățători care s-au dedicat copiilor la clasă. În cadrul programului Teach for Romania, mulți învățători și profesori ajung să predea în comunități mai puțin căutate de personalul din învățământ. Este o mare problemă în România asta. Vedeți în următorul material un profesor care a ajuns într-o asemenea școală, se numește Iulia Cocuț, și o să vedeți și experiența ei cu copiii de clasa a patra de la școala gimnazială Sohatu din județul Călăraș. Programul de literație înseamnă abilitatea unui copil de a citi o propoziție și a înțelege ce vrea să transmită acea propoziție. Este un fel de rearanjare, redistribuire la fiecare oră, după fiecare oră, în funcție de cum evoluează fiecare oră. Și rearanjez, remodific și în funcție de copil, pentru că am de copii care foloseau limbajul semnelor. Și am zis, nu înțeleg limbajul semnelor, trebuie să folosim cuvinte. Și acum vorbesc când trebuie să vorbesc. Îi mai dăm încă o dată șansa să mai citească încă o dată clar, corect, cursiv și fără să te grăbești, rog frumos. Ce-i carta și tot trebuie gătit. Alina, în calea? Nu, e cu drag. Până să nu fie doamna, nu știam nici să scriu. Și acum am învățat și să scriu și să citesc. Învățam, scriam așa, dar perfect. Cum a învățat doamna? Cum a venit doamna în școală, dar am învățat cu ea, mi-am dat drumul. Și la scris și la citit. Păi, din cauza că a venit doamna. Dar că doamna nu învăța. Dar pentru că a venit, e mai buieț. La secția. La secție. La secție. Liceală.
fetița mea nu prea știa așa, cine știe, să citească, că a fost și orele de online și nu prea s-a învățat. Și ni să scrie, mâncat în cuvinte, din scrie și la pe parcurs doamna Iuliana i-a luat un fel de alfabet și i-a luat pe fișcare în parte. Tu ești, nu știi bine carte? Hai, tu treci pe rândul de alfabet. Și așa i-a învățat doamna Iuliana ca să învețe copiii. Mi se pare că s-a schimbat totul. Ea este o învățătoare foarte bună. Știe să explice foarte bine. Are foarte multe planuri atractive, creative. Dar mai este și maestră în a alege cărți. Am învățat să apreciez, să fiu un coleg de ajutor și să fiu o fată bună, înțelegătoare, să fiu corectă și să nu mint. Cel mai mult îmi place la doamna că eu nu știam, când eram clasa a treia, nu știam deloc. Și doamna Iulia m-a învățat să citesc mai bine, să nu mai am emoții, să inspir când am multe emoții. Despre aceste povești discutăm în continuare, poveștile unor copii care învață să scrie, să citească și învață acest lucru de la profesori care au făcut o recalificare profesională. Este și proiectul Teach for Romania care reușește să rezolve această mare problemă a sistemului de educație din România și anume găsirea unor profesori pentru anumite școli, școli cu mari probleme. Alături de mine sunt invitații în această seară, este doamna Mara Niculescu, director de comunicare la Teach for Romania. Bună seara! Bună seara! Bine v-am găsit! Și doamna Irina Dumitrașcu este învățătoare la clasa a treia la o școală din Ferentari, se numește Petrache Poenaru. Bună seara! Bună seara! Îmi pare foarte bine să fiu aici. Și eu vă mulțumesc foarte mult. În special vă mulțumesc nu atât că ați venit în studioul Euronews România, ci pentru ceea ce faceți. Este uimitor. Îmi dau seama, statul are mari probleme și aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, doamna Niculescu. Statul are mari probleme să găsească profesori pentru școli, mai ales școli din Călăraș, așa cum este materialul pe care l-am văzut, da? În Ferentari. Cum reușește Teach for Romania? Într-adevăr, este o problemă mare și aș îndrăzni să spun că și imaginea pe care această meserie teribil de provocatoare, aș spune eu, până una dintre cele mai grele meserii, da, imaginea ei nu este grozavă în România, dar vedem că dacă o prezentăm la justa ei valoare și la justa ei complexitate și punem în fața unor candidați și unor oameni cu skill-uri excepționale, cum este Iulia, de exemplu, cum este Irina, pe care am văzut-o mai devreme, invers, Iulia și Irina, da. Meseria aceasta poate să devină realmente captivantă. Miza este foarte mare, impactul, rezultatele sunt foarte, foarte mari. Noi ce vedem este că, pe de-o parte, în sistemul de învățământ public, astăzi sunt mulți profesori care își doresc mai mult, care se simt uneori singuri, care pot și vor mai mult pentru elevii lor. Ce reușește să facă Teach for Romania și nu reușește statul român prin Ministerul Educației? Aș vrea să cred că suntem într-un parteneriat, pentru că noi lucrăm în și pentru sistemul de învățământ public din România, începând cu cele mai vulnerabile școli, și dacă nu ar exista deschidere pentru ca noi să venim cu oferta de sprijin pe care o avem pentru profesorii din sistemul de învățământ public și oferta? Peste 400 de ore de formare în fiecare an, mentori, tutori, sprijin metodic dedicat, dar pornind de la premisa că vrem să vedem rezultate la nivelul copilului pe niște lucruri care sunt critice pentru succesul copilului în viață. Literație, cum am văzut mai devreme. Numerație, adică abilitatea copilului de a folosi elemente de bază de matematică în viața reală. Abilități socio-emoționale care îl vor ajuta apoi să fie un membru activ, un contribuabil în ce societate. Ce creați dumneavoastră este mai mult decât profesor. Creați un prieten, un psiholog pentru copii, cineva care îi poate ajuta de-a dreptul să comunice și să verbalizeze, să treacă de la limbajul semnelor la cuvinte. Există și un ajutor financiar pentru profesori? În ce constă? Fiecare profesor din program primește pentru 2 ani o bursă care suplimentează veniturile pe care le obține din salariul de la Ministerul Educației de la școala respectivă.
Dar pentru că altfel ar fi un venit destul de mic. 3.000 de lei la debutant? Un pic peste, dar veniturile nu sunt partea cea mai atractivă a acestei meserii. Asta este categoric, mai ales pentru profesorii la început de drum, pentru debutanți, pentru profesorii care încă nu sunt considerați calificați de sistem. Da, venitul poate să fie o provocare. Încercăm să compensăm pentru a face gestionabilă perioada aceasta de acomodare. Ne puteți da niște cifre ca să în jur de 1.000 de lei pe lună este venitul suplimentar. Dar înțeleg, nu pentru asta în special vin oamenii în sistemul de învățământ. Doamna Irina Dumitrașcu, dumneavoastră ați lăsat un domeniu care pare ca un Eldorado așa pentru foarte mulți. Ați venit din IT și ați mers într-o școală din Ferentari. De ce? Cred că schimbarea principală s-a făcut în pandemie. Când ajungem și pe la vârsta de 40 de ani, am făcut o reevaluare a vieții mele și mi-am spus să-mi doresc mai mult. Îmi doresc să am un impact direct și să ajut oameni care au nevoie de ajutor. Provocarea Teach for Romania mi s-a părut foarte mare, pentru că ei trimit oameni în școlile care au cea mai mare nevoie de ajutor și atunci mi-aduc aminte că m-am gândit copiii ăștia poate nu au altă șansă. Spre surprinderea mea, în școala în care lucrez sunt mulți profesori dedicați, adică acei copii au sprijin la toate clasele, însă, într-adevăr, sunt locuri libere și mai sunt susținute de doamne care au ieșit la pensie, deci nevoia este și este dificil să vină profesori exact în școlile vulnerabile. Da, spuneați spre surprinderea mea. De ce spre surprinderea dumneavoastră? Care era imaginea înainte de a intra într-o școală? Mă așteptam să fie un loc mai derăpânat, să spunem, și fără condiții, pentru că sunt multe școli care încă au nevoie de condiții de bază, însă această școală este în București și are dotări foarte bune. În schimb, mediul este un mediu cu provocări, cu multă violență, în care sunt mai mari dificultățile economice și pentru copii este mai greu. Pentru unii dintre ei este greu și să vină la școală, pentru că trebuie să contribuie acasă, să ajute familia. Și povestiți-mi despre copii. Ce fel de copii ați găsit în această școală? Pentru că, iată, înainte de dumneavoastră, discutam cu politicieni care ne vorbeau despre proiectele lor pentru alegerile locale, alegerile care urmează și toată lumea venea cu proiecte, spunea ce vrea să facă. De fapt, realitatea cum e în școală? Vrei să spui tu câte ceva pe la nivel național, dacă tot vorbim? Sigur, este o realitate. Faptul că aproape unul din doi copii din România astăzi este la limita sărăciei și excluziunii sociale. Iar asta are niște consecințe absolut imediate asupra premizelor cu care el începe școala, unor chiar înainte de prima zi de școală. Un copil care acasă, de exemplu, are părinți care au petrecut puțini ani în școală la rândul lor, un copil care nu are cărți acasă, căruia nu îi se vorbește, căruia nu îi se citește, va începe din prima zi de școală cu câțiva pași în spate față de colegii lui. Dacă învățătorul cu care el lucrează nu știe să-l ajute pe copil în mod activ, să recupereze din prima zi de școală aproape pașii aceia din spate, ei vor deveni din câțiva pași în câțiva kilometri. Și așa se ajunge ca să ai copii în clasa a șaptea, în clasa a opta, care trebuie să le predai ca profesor de biologie, să zicem, chestiuni complicate de genetică și așa mai departe, care, surpriză, nu știu toate literele alfabetului. Și după aia, desigur, poți să începi să cauți vina și va fi foarte complicat să o găsești și să poți să o atribui, dar cert este că copiii cu care lucrăm noi încep de cele mai multe ori, și nu e foarte vizibil, cu câțiva pași în spate față de alți copii. De asemenea, chestiunea aceasta, cum ne așteptăm să arate școlile și cum ne așteptăm să arate... Sunt în România, cred că în jur de 1.000 de școli în care niciun copil nu reușește să treacă examenul de evaluare națională în clasa a 8-a. Niciun copil, da? Dacă mergem să vedem cum arată școlile acelea pe exterior, ele sunt în regulă, nu cad zidurile pe copii. Mă rog, sunt probabil excepții în care, într-adevăr, este nevoie de investiții în infrastructură, dar cea mai mare nevoie de investiții este în infrastructura aceea care nu se vede. Mă rog, se vede odată la 3 ani cu testele PISA. Cea umană, da. E nevoie de oameni care să fie realmente bine pregătiți, bine susținuți, pentru că este foarte greu, tehnic este foarte greu. Atunci când tu ai decalaje atât de mari în clasă, când tu, de fapt,
și fără să lucrezi la simultan, și există o sumedenie de învățători care lucrează cu copii care sunt în clasa 1-a, 2-a, 3-a și a 4-a, în același timp, în aceeași oră, în aceeași sală de clasă, pe aceeași tablă, ei fiind unul singur, la clasă, fără niciun fel de suport, dar sunt și învățători care predau teoretic la clasa a 2-a, a 3-a, dar în fapt ai copii care sunt la nivel de achiziții, de competențe, la toate clasele posibile. Ei bine, și prea puțin ești învățat, susținut ca să știi să faci un diagnostic corect, în primul rând, copiilor, mai ales dacă ești profesor de gimnaziu, iar acolo deja șansele copiilor devin, din păcate, cu atâta mai mici. Nu, este nevoie de o pregătire chiar foarte, și o susține foarte, vorbim foarte mare. Vorbim despre pregătire. Doamna Dumitrașcu, când ați ajuns în școală, în școala din Ferentari, ce fel de copii ați găsit? Spuneați despre copii care ar avea provocări. Știu că este un eufemism de la multe, multe probleme pe care le aveau. Ce puteți să ne spuneți despre acești copii? Am o clasă extraordinar de variată. Am copii supradotați, care din cauza faptului că familia nu are venituri deosebite, nu pot urma niciun curs pentru copii supradotați, pentru că nu am găsit ceva gratuit. Am copii care au probleme de sănătate sau membri ai familiei cu probleme de sănătate serioase. Copii care au părinți care nu știu să scrie, să citească, unii deloc, unii care nu știu să citească sau să scrie corect. Copiii sau părinții? Părinții. Părinții. Și sunt copii care, de multe ori, dat fiindcă familiile sunt cu un singur părinte care are grijă de copii, stau foarte mult singuri și este o deosebire extraordinară între familie în care părinții se ocupă, îi îndeamnă pe copii să citească, le pun la dispoziție resurse, și copii care sunt aproape toată ziua singuri, până când un părinte obosit, care are un serviciu foarte greu, ajunge acasă și cele mai multe ori nu mai are putere să se ocupe și de copil. Uneori sunt și mai mulți copii și atunci situația este și mai complicată. Eu am început cu ei când eram în clasa 1 și am avut o perioadă destul de dificilă în pandemie, pentru că deși aveau majoritatea din ei tablete, a fost foarte greu ca în clasa 1, de-abia ne cunoscuserăm de 2 luni, să intrăm în online. Din fericire, majoritatea au reușit să treacă prin pasul acesta, dar ei făcuseră și pregătitoarea în online și generațiile acestea au foarte mult de recuperat, pentru că în spatele ecranului este mult mai greu să facem ceea ce spunea Mara, să diagnosticăm cu acuratețe nivelurile exacte. Cum vă descurcați când sunteți la catedră și vedeți în față copii de diferite, unii care nu știu să citească, unii care sunt avansați și știu mai multe. Cum vă descurcați în aceste situații? În primul rând, secretul e să nu stai la catedră. Ok. Da, sunt multe lucruri care m-au surprins, deși fusesem pregătită și mi se spuseră foarte multe despre această meserie. Unul din cele mai surprinzătoare lucruri este cât stai în picioare și câți pași faci. Pentru că cel mai eficient este eu să-i organizez pe un fel de centre cu sarcini de dificultate diferită pe aceeași temă. Cred că un lucru care ar fi foarte util profesorilor ar fi ca în manualele să aibă exerciții pe mai multe niveluri de dificultate pe aceeași temă. Pentru că acum lucrăm pe un manual unic și exercițiile sunt potrivite pentru media elevilor, cei care au obținut toate achizițiile. Pentru chiar elevul mediu nu există. Exact. Hai să spunem că sunt 5 în fiecare clasă care pot merge cu o programă normală, însă sunt copii care au nevoie de ajutor, pentru care vocabularul este provocator, care acasă nu folosesc decât probabil acele câteva sute de cuvinte de bază, și copii care citesc în engleză, care au nevoie de mult mai mult. Și atunci profesorul trebuie să se pregătească acasă cu lucruri suplimentare, astfel încât fiecare elev să aibă ceva potrivit pentru nivelul său și să progreseze. Da, bănuiesc că v-au surprins copiii prin anumite reacții, anumite cuvinte care probabil că v-au dat peste cap, pentru că asta fac copiii de multe ori. Puteți să-mi dați un exemplu? Oh, m-ați dus așa un pic în urmă pe tăvălugul memoriei. Sunt cu copiii fiecare zi, este o zi în care îți faci un plan și trebuie să te pregătești pentru multe provocări, pentru că ei vin din puncte de vedere complet diferite, fiecare are o altă experiență. Te vei trezi că unii nu știu niște cuvinte la care te așteptai, că toată lumea le cunoaște, și atunci trebuie să-ți regândești un pic planul să le explici.
Iar alții vin cu, doamna, eu am văzut pe internet că s-a mai descoperit o planetă, sunteți sigură că sunt doar 8, că eu știu că mai este încă una. Adică este o gamă foarte mare de provocări. Eu reușesc, cred, să le fac față fiind deschisă, recunoscând când nu știu ceva, atunci când vin ei cu informații de acasă și adaptând în permanență planul, încercând să-mi ating obiectivele și să-i încadrez pe toți în trenul cu care mergem mai departe, astfel încât niciunul să nu rămână la același nivel cu care a venit de dimineață. Cât veți rămâne în sistemul de învățământ? Pentru că povestiți foarte interesant și se vede că sunteți pasionată de ceea ce faceți și cu siguranță copiii dumneavoastră sunt norocoși pentru că v-au acolo, nu în catedră, printre ei, câte rânduri. Printre ei. Cât vreți să rămâneți în școală? Pot să spun că m-am îndrăgostit de acești copii. Cred că oricine vrea să aibă această meserie trebuie să iubească copiii, să iubească să interacționeze cu ei. Ei sunt proaspeți, vin cu întrebări și cu moduri de a vedea lumea complet noi. Și pentru mine este o plăcere acest lucru și câtă vreme voi reuși să mențin această interacțiune și să-i văd pe ei progresând, mă văd rămânând alături de ei. Da. Doamna Niculescu, vreau să-mi dau seama, totuși ați spus da, statul, încercați să colaborați cu statul român și așa este, fără stat, fără Ministerul Educației, nu puteți să aduceți oameni atât de bine pregătiți la catedră. Nu puteți să faceți asta. Și totuși, vreau să înțeleg ce recomandare aveți pentru stat ca să reușească să găsească și să pregătească niște cadre didactice, niște oameni care să vină și să vorbească cu atâta dragoste copiilor despre învățământ. Dacă ar fi așa de simplu, astfel încât să pot să găsesc un răspuns într-un minut, cu siguranță nu am avea această problemă. Dar ce pot să spun sigur este că e, din experiența noastră, este teribil de important ca să ne uităm la oameni mai mult decât la ziduri în momentul ăsta, că fac o diferență absolut reală și asta vedem nu numai noi empiric, mă rog, noi lucrăm de 10 ani în România, dar ne spun și, nu știu, rezultatele PISA și evaluările făcute de OECD recent, e clar, calitatea actului educațional, că asta contează ce se întâmplă în școală, ține de profesor și mai ales de pregătirea lui continuă, de pregătirea lui inițială și pregătirea lui continuă. Și aici cred că sunt multe lucruri care ar putea să fie făcute, dar un lucru care nouă ni se pare foarte clar important este acela de a pregăti profesorii mai bine, profesorii care aleg să predea în mediile vulnerabile, în școlile vulnerabile, pentru că este realmente diferit. Provocările sunt realmente diferite. Cum pregătește statul și cum pregătiți dumneavoastră? Care este diferența? Unele lucruri nu se fac pur și simplu în momentul acesta. Da, pentru că, de exemplu, în domeniul literației, care a devenit un subiect de interes foarte mare pentru întregul sistem, acum se pune problema de cum ar trebui să arate niște profesioniști, poate profesori, poate oameni cu interes pentru educație și specializați în domeniul ăsta pe literație, care să lucreze cu copiii care au nevoie de remedial, pentru că un profesor sau un învățător nu poate să ajute la recuperarea unei clase în care ai jumătate de copii, de exemplu, care sunt foarte în spate față de unde ar trebui să fie. Și ne punem această întrebare. Noi am pilotat niște proiecte care îți arată cam cum ar trebui să fie profilul acestui om, cum ar trebui să îl formeze. Suntem destul de la început, aș spune, încă, în momentul ăsta, la nivel național, pentru pregătirea profesorilor să adreseze eficient subiectul acesta. Și asta, desigur, se leagă și de... Și aici sunt pași importanți care se vor face în viitorul apropiat. Și statul român caută profesori. Da. Da. Și vedem celebrele reportaje care acum vin în memorie, în care profesori vin la examen și poate că nu reușesc sau poate că nu s-au pregătit, nu știm ce s-a întâmplat acolo, poate că nu s-au pregătit. Și dumneavoastră faceți același lucru. Ce faceți dumneavoastră? Cum găsiți profesori pentru aceste școli? Și statul român suntem foarte... Pentru noi e foarte important să alegem oamenii potriviți și pentru asta tratăm acest job ca fiind unul foarte competitiv. Adică, într-un an, pentru a alege 100 de profesori, vedem 2000 de candidați. Pentru că este foarte greu. Și
În primul rând, le testam motivația. Oamenii vin, se înscriu și din 1000 de oameni alegeți 100. Din 2000 alegem 100. Din 2100. Da. Da, și îi trecem printr-un proces de selecție și intervievare ca pentru o poziție de management dintr-o corporație din România. Adică au screening de al CV-ului, au un interviu, au assessment center, deci practic au o probă practică în care trebuie să joace un rol împreună, în care ne uităm la niște competențe, precum colaborare, cum se adaptează unei situații, dacă e deschis sau nu la învățare, dacă e deschis sau nu la feedback și așa mai departe. Deci îi trecem printr-un proces destul de greu, aș zice eu, nu? Cât durează acest proces? Da. Câteva săptămâni. Da, mai mult. Așa. Câteva săptămâni. Apoi trecem printr-o fază inițială de formare. Poate să fie de orice fel de profesie? Ei vin la dumneavoastră pentru a-și face reconversie profesională. Unii dintre ei vin și fac reconversie profesională. În funcție de disponibilitatea locurilor din sistemul de învățământ public, alegem județele în care recomandăm candidaților să, care, mă rog, unii dintre ei poate vor să, sunt dispuși să se relocheze acolo. Am văzut și profesori care au ales să se relocheze câteva sute kilometri distanță față de unde locuiesc în anul anterior. De exemplu, Iulia Cocuț, am văzut-o în material, vine în fiecare zi de la București până în... Da, ea face naveta în fiecare zi, face naveta cu mașina. Și acoperiți zi această navetă, bănuiesc, sau care este, pentru că este și un efort financiar. Este și un efort financiar, într-adevăr. Bursa pe care o oferim profesorilor, printre altele, este menită și să acopere tipul ăsta de cheltuieli. Ea este variabilă în funcție de... Adică poate să fie și mai mult decât cât am spus, în funcție de cât de dificilă este naveta, de costurile aferente. În principiu ar trebui să fie și decontabile aceste costuri de navetă pentru profesorii din învățământul public. Da, deci cumva recunoaștem aceste costuri și încercăm să le acoperim pe cât se poate. Da, spuneam că deschidem posturi în funcție de disponibilitatea locurilor din județul respectiv. Dacă ne este clar că nu vor exista locuri pentru profesori netitulari, nu invităm oameni care fac o reconversie profesională să aplice în județul respectiv, pentru că nu vom putea să integrăm în învățământul public, din păcate, sub nicio formă. Dar sunt multe locuri din România care sunt deschise, în care școlile sunt deschise pentru, inclusiv pentru profesori care, la momentul respectiv, nu sunt considerați, nu sunt profesori titulari deja la catedră. Pentru că bătălia cea mai mare se dă pe... sau dacă există această bătălie, pentru locurile la oraș. Da, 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 da. Sunt, da, pentru că este dificil să faci naveta zilnic, pentru că, acum, părți diferite ale țării, pentru părți diferite ale țării, o școală vulnerabilă arată diferit. Există școli vulnerabile în București, și la câțiva kilometri de guvern, la în școala care deservește Calea Griviței, copiii de pe Calea Griviței. Fiecare sector din București are școlile lui vulnerabile. Da. Okay. Sunt școli vulnerabile, pe de altă parte, în sate izolate, la capătul drumului județean sau poate nici măcar nu drum județean, este realmente foarte grea naveta în care profesorii trebuie să meargă 80 de kilometri pe sens dus, întors, pentru a ajunge de la, nu știu, Iași la școala respectivă. Provocările sunt mari, salariile nu sunt absolut extraordinare. Într-adevăr, acestea sunt posturi care sunt mai puțin vizate, drept pentru care și fluctuația cadrelor didactice din tipul acesta de școli este foarte mare. În fiecare an, cel puțin un sfert din efectivul de profesor se schimbă. Și acest gol încercați să-l umpleți dumneavoastră? Acest gol încercăm să-l umplem noi, prin profesorii pe care îi ducem în program, dar, de asemenea, spuneam că o parte importantă din program este și să lucrăm cu profesorii care deja sunt la catedră și care sunt foarte valoroși, care ar vrea să facă mult mai mult. Unii dintre ei sunt în școlile în care lucrează și de 10-20 de ani și își doresc să facă mai mult pentru copiilor și caută suport formal. De 10 ani faceți acest program. Da. Și de 10 ani câți profesori ați adus la catedră? 500. O armată de oameni.
Dacă nu, dacă nu exista, probabil că acei copii nu ar fi avut parte de educație și de profesori ca doamna Dumitrașcu. Și de unde au venit? Toți din România sau au venit cei care voiau? Au venit o parte și din afara României. Da, da, am avut și situații în care am oferit motivația unor oameni, unor tineri din diaspora să se reîntoarcă în România pentru o cauză în care cred și care îi mișcă realmente. Chiar mă gândesc la câțiva colegi care au petrecut... Da, care au petrecut niște ani buni la catedră, care apoi au rămas în sistemul de învățământ, acum fiind colegi în staff-ul Teach for Romania. Deci avem și acest profil. Planul nostru este ca... 500 de profesori este mult, este o mică armată, dar este în continuare o mică armată prin comparație cu... cu nevoia. Nevoia. Care ar fi nevoia? În România sunt 200.000 de profesori care lucrează, dacă nu chiar mai bine, în învățământul preuniversitar, iar dintre aceștia jumătate din aceste roluri, din aceste poziții, lucrează în școli cu un oarecare grad de defavorizare mai mic sau mai mare. De câți profesori ar avea nevoie acum sistemul de educație din România, școala românească? Numărul în sine, în fiecare an, nu este spectaculos de mare, numărul de posturi libere care se scot. Dar eu aș spune că este evidentă nevoia de a lucra și cu oamenii care sunt astăzi în sistem. De aceea noi ne-am propus să lucrăm cu aproximativ 10%, să ajungem să putem să lucrăm cu aproximativ 10% din profesorii care predau în școlile publice vulnerabile din România în următorii ani, cu resurse, mentorat, formare. Pentru că... cum ziceam, este o meserie tare grea aceasta de profesor. Foarte rar primești mulțumiri pentru ceea ce faci. Am descoperit oameni care fac realmente eforturi foarte, foarte mari la catedră astăzi unde sunt. Unii nu știu cum să facă mai bine, nu știu să identifice problema pe care o au astăzi. Vă dau un exemplu super simplu. Din nou, dacă tu ești un profesor de clasa 7, de gimnaziu, de chimie, de fizică, de orice. Și tu ai învățat la facultate enorm de multe despre materia ta și o iubești și vrei să le dai pasiunea aceasta, să le redai pasiunea aceasta copiilor tăi și trebuie să le înveți despre, nu știu, chestii sofisticate, cum ar fi, mă rog, ce se predă într-a 7-a sau într-a 8-a și îți dai seama că ai elevi în clasă care nu știu să citească, nu te-a pregătit nimeni să gestioneze această situație. Și asta faceți dumneavoastră, îi pregătiți și inclusiv pentru aceste situații. Da. Doamna Dumitrașcu, vorbeam și o să fie mâine la Euronews România un interviu cu ambasadoarea Finlandei în România. Finlanda, având unul dintre cele mai eficiente sisteme de educație la nivel mondial, poate chiar cel mai eficient. Și mi-a spus un lucru despre sistemul de educație din România, că și-ar dori ca profesorii din România să fie mai respectați. Da, sunt de acord cu acest lucru și cred că este nevoie de mai mult respect din toate nivelurile. Nu există respect pentru profesorii din România? Eu aș spune că primul lucru pe care ar putea să-l facă statul este să crească bugetul pentru educație și implicit să crească salariile pentru profesori, pentru că pentru a alege oameni buni și pentru a atrage oameni care să acopere posturile existente, este nevoie de un salariu mai competitiv. Această meserie, spre surprinderea mea, dumneavoastră spuneți că vin din IT, o meserie grea. Este... Meserie grea în IT? IT-ul, să spunem că mulți oameni spun că e o meserie destul de grea. O meserie din care, din afară, se vede că e un Eldorado, că se câștigă bani. Da, asta se vede din afară, nu știu. Este foarte ușor să înveți, este foarte mult de învățat, trebuie să ai o minte foarte logică, foarte structurată, trebuie să ai multe capabilități. Am fost surprinsă să văd cât de grea este meseria de învățător. Atunci când vrei să o faci bine, când vrei să fii acolo pentru toți copiii, trebuie să ai practic vreo 7 meserii. Cine vrea să se uite pe fișa postului pentru un învățător o să vadă că trebuie să fii manager, trebuie să fii manager de adulți, manager de copii, planificator de conținut, livrator, evaluator. Trebuie să faci toată magia asta singur și să creezi o schimbare în copii. Asta este învățarea. Cred că în primul rând, de la nivelul oficial, este nevoie de mai mult respect. Iar respectul în comunitate se creează prin relații și cred că cei care sunt implicați reușesc să atragă respectul oamenilor și copiilor, elevilor cu care lucrează.
Da, și respectul din partea statului înțeleg, știu la ce vă referiți, dar respectul din partea societății are de suferit. Știți de ce vă întreb? Pentru că pe vremuri profesorul avea un statut extraordinar, în special la țară, la sate, acolo unde oamenii voiau să devină profesori pentru că era un statut, reprezenta ceva. Acum nu știu câți copii vor să mai fie profesori. Cred că, din nou, ne reîntoarcem la cadrul pe care mi l-am spus. În momentul în care, cum se spune, IT-ul este un Eldorado. De ce? Pentru că ai realizări, pentru că ai un impact în societate. În momentul în care ne vom da seama de impactul pe care l-au profesorul și de faptul că ei creează generațiile următoare și ei creează felul în care se va trăi în România peste 10, peste 20 de ani, este, cred că, nevoie de o întoarcere la bază, să ne dăm seama ce fac profesorii și de faptul că ei unde ne cresc rupt? Copii. Unde s-a rupt această comunicare și acest respect pentru profesori? Nu știu să vă spun acest lucru. Nu îmi dau seama. E clar că e un decuplaj mare. Nu? Ce ai zice? Între... Adică este această schimbare mare de paradigmă despre ce ar trebui să facă școala, care e rolul școlii între livrator de conținut și dezvoltator de competențe sau și rolul profesorului între deținătorul adevărului și livratorul de conținut în facilitatorul învățării din clasă. Iar asta este un rol fundamental diferit. Desigur că trebuie să-ți cunoști materia. Sine qua non, nu ai cum să predai ceva ce nu știi foarte bine. Dar atunci când în buzunarul celor mai multor copii din România sau acasă, în buzunarul părinților lor, se găsește un telefon mobil conectat la internet care va ști invariabil mai multe decât știi tu. Rolul tău este să creezi, să gestionezi o relație de învățare între copii. Asta este ceva mult mai dinamic în clasă față de eu vorbesc, voi ascultați, notați, învățați, reproduceți. Și tu, ca profesor, trebuie să știi să gestionezi situația asta în care ai dinamism în sala de clasă, în care copiii se uită la tine și așteaptă altceva decât să le livrezi informație. Și dacă tu insiști să te poziționezi în rolul vechi, acolo se rupe, înțeleg ce spuneți. Se rupe o relație fundamentală. Că poate respectul din partea statului este mai puțin decât ne-am fi dorit cu toții. Respectul poate din partea societății nu este acolo, dar respectul din partea copiilor, cum e? Se câștigă, nu? Respectul se câștigă și cred că este vorba de mai mult decât de respect. Întrebați mai devreme de diferența între ce explică Teach for Romania și legat de și stat, nu, da. Și stat legat de comunitățile vulnerabile. Cred că cea mai mare parte a trainingului pe care l-am avut, eu am făcut și eu o facultate oficială, un program de conversie profesională recunoscut de stat, dar accentul pe relație, pe crearea relației cu elevii și cu părinții, cred că este lucrul care facilitează învățarea și respectul. Pentru că de la ultimele cercetări în neuroștiințe știm că fără un creier relaxat, bine dispus, fără nicio amenințare, creierul nu poate să învețe și atunci cel mai important este să creezi o relație bună cu copiii. În momentul în care ai o relație bună, respectul vine și el pentru că suntem acolo împreună și suntem ca să învățăm. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența și pentru ceea ce faceți în școlile din România și vă mai așteptăm să discutăm despre școala românească. Acum trebuie să discutăm și despre copii. România are printre cei mai mulți copii vulnerabili la sărăcie din Uniunea Europeană. Potrivit unui studiu World Vision Romania, unul din 10 copii se duce flămând la culcare. Ce soluții are statul? Aflăm de la președintele Autorității Naționale pentru Protecția Drepturilor Copilului și Adopție imediat. Rămâneți alături de noi! Am revenit în direct la Euronews România, la Vocile Care Contează. Continuăm să vorbim despre situația copiilor din România. Știm că România are printre cei mai mulți copii vulnerabili expuși la sărăcie. Despre aceasta discutăm împreună cu domnul Rareș Petru Achiriloae. Este președinte al Autorității Naționale pentru Protecția Drepturilor Copilului și Adopție. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație! Mulțumesc și eu că ați venit la noi. Cifrele sunt îngrozitoare. Știm de la cel puțin World Vision Romania, dar și din alte instituții, organizații non-guvernamentale, internaționale, unul din 10 copii se culcă flămând în România. Aceste cifre sunt știute de stat?
Da, sunt știute de stat și sunt și realitatea de la care noi începem și construim politicile publice. Pentru că, în opinia mea, dacă nu suntem realiști și dacă nu suntem foarte, foarte sinceri cu noi înșine ca societate, de unde trebuie să pornim și unde trebuie să ajungem, nu o să găsim niciodată acele soluții importante. Da, puteți să ne spuneți niște statistici despre cât de expuși sunt la sărăcie copiii și ce înseamnă această statistică. Noi vedem că un copil se culcă flămând, un copil din 10, dar nu știm din spatele statisticii ce înseamnă asta. Da, practic, conform datelor INSE, pe care și noi le preluăm ca autoritate de reglementare în domeniu, 41% din copiii din România sunt la risc de excluziune socială și sărăcie. Acum, la nivelul ei există mai multe criterii financiare, sociale, prin care sunt încadrați acești copii în segmentele respective. Dacă ieșim din UE, evident ele sunt din ce în ce mai diverse. Suntem pe ultimul loc în Uniunea Europeană la acești parametri? Ca de obicei nu suntem pe ultimul loc, dar suntem într-adevăr spre coada clasamentului. Însă venim și cu soluții. Sau cel puțin încercăm să venim cu soluții. Și dacă îmi permiteți să... Vă rog, chiar voiam să vă întreb care ar fi soluția? Ce putem să facem pentru că o populație săracă înseamnă și copii săraci? Așa este. Noi avem un target foarte bine stabilit ca țară, ca până în 2030 să reducem numărul de copii aflați la risc de excluziune socială și sărăcie cu 500.000. Acum cât sunt? Acum sunt undeva pe la 1.200.000, conform ultimelor date. 1.200.000 de copii care... Da. Sunt la risc de excluziune socială și sărăcie. Și trebuie să reducem cu 500.000. Da. Așa, jumătate de mii. Cel puțin 500.000. Ne-am asumat ca stat și avem inclusiv un plan de acțiune pentru asta. Practic lucrăm pe o structură mai largă care se denumește Garanția Europeană pentru Copii, care este o strategie a Uniunii Europene de a scade numărul copiilor care sunt în această situație cu 5 milioane la nivel continental. Din acest 5 milioane, noi avem un target de 500.000. Cei mai mulți? 500.000? Sau există alte state care au... Nu mai știu să vă zic, dar suntem cred că pe locul 2 sau 3. Cred că suntem pe locul 2 sau 3. Și în orice caz, avem un plan de acțiune adoptat de guvern la finalul anului trecut, la începutul lunii noiembrie, care se numește Planul de Acțiune pentru Implementarea Garanției pentru Copii, unde sunt 101 măsuri specifice, sectoriale. Vom lucra lucrăm cu Ministerul Sănătății, cu Ministerul Educației, Ministerul Muncii și cu alți parteneri instituționali, astfel încât să ne asigurăm că acești copii au parte la servicii medicale, educație gratuită, servicii sociale în funcție de specificul lor. Din calculele noastre ajungem la o sumă undeva pe la 1 miliard de euro, cuantumul tuturor acestor măsuri care trebuie implementate până în 2030. 1 miliard de euro, bani de unde? Finanțare nerambursabilă externă, în mare parte, dar și de la bugetul de stat. Europeană, parte. Da, da. Bun. Și 1 miliard de euro care vor fi folosiți cum? Ce se va întâmpla? Cum li se va îmbunătăți viața copiilor? Pentru că vorbeam de acele măsuri sectoriale. Spre exemplu, și este un caz concret de acum recent, cred că oamenii pot relaționa cu asta. Programul Masă Sănătoasă în Școli. Colegii de la Ministerul Educației au crescut numărul de școli de la aproximativ 450, dacă mi-aduc bine aminte, la 1.223 de școli care primesc în curând programul acesta Masă Sănătoasă. Vorbim de aproximativ 460.000 de copii beneficiari. Este o creștere destul de mare și este un exemplu dintre acele măsuri sectoriale care se vor implementa prin garanție, sub această umbrelă a garanției, care în totalitate și în finalitate sperăm să scadă acest număr de copii aflați în risc. Dar de ce nu în toate școlile? Pentru că știm că nu în toate școlile există o masă caldă pentru copii. Mă gândesc că ar putea ajuta o masă caldă. Așa este, așa este. Din păcate, trebuie să ținem cont de realitățile cu care ne-am confruntat ca stat. Începând, evident, cu anii 90 și modelul acela care a fost luat. Eu vă spun sincer că nici în școala mea, și sunt relativ tânăr și am crescut în Brașov, nu am avut parte de masă caldă, masă sănătoasă și mai. Am avut într-adevăr câțiva în acel corn și lapte, care a fost un program foarte bun pentru început, dar trebuie să fim realiști că abia adică acum... Nu sunt bani, asta îmi spuneți? Sau nu erau bani? Sau... Nu, cred că într-adevăr nu a fost o prioritate. Cred că nu a fost o prioritate pentru că au fost ani mai complexi administrativ. Dar cred că acum toată lumea e de acord că
asta trebuie să fie direcția în care ne îndreptăm ca stat și ca societate. Și evident, sunt suficient un miliard de euro pentru a hrăni copiii din România și a le oferi asistență de sănătate? Acestea sunt numai o parte din măsurile pe care le luăm. Ele sunt complementare altor programe. Și banii aceștia sunt destinați efectiv pentru măsurile din garanție. Măsurile din garanție. Când vom vedea concret și care vor fi criteriile care ne vor arăta că, într-adevăr, unii copii beneficiază de ajutor și pot să primească ajutor de la stat astfel încât să nu se culce flămânzi seara? Noi avem o cartografiere, atât noi cât și colegii de la Ministerul Educației, în baza cărora s-a construit atât planul de implementare, planul de acțiune, cât și programul acesta Masă Sănătoasă. Nu ne-am trezit noi cu cifrele, avem inclusiv zone targetate în care știm că este o necesitate mai mare decât în alte locuri. Aveți și dacă ați vorbit de hartă și cartografiere, știți unde este polul sărăciei, unde sunt cei mai mulți copii foarte săraci, în ce județe ale țării? Cum este și harta dezvoltării naționale, să spun așa, evident zona Transilvaniei și a urbanului mare este mai bine acoperită decât, să zic, nord-estul României, sudul, cam acelea ar fi zonele de risc crescut. Din păcate sunt județe, să nu le spunem mai sărace, dar județe care au venituri mai mici la bugetul local, buget care de altfel de multe ori completează necesarul pentru comunitate, pentru că sunt departe de capitală, pentru că nu au fost poate bine administrate în unii ani, pentru că nu au acces la Dunăre, la fluviu, n-au aeroport, nu au un fond de dezvoltare, n-au universitate prin care tinerii să rămână în oraș. Vedem și acest exod din foarte multe orașe mici. De ce nu există un target național prin care în toate școlile din România să se ofere o masă caldă? Cu siguranță se va ajunge acolo. Cu siguranță se va ajunge acolo în următorii ani. Dar în acest moment, statul român își pune în drept scop: hai să dau cel puțin o masă caldă tuturor copiilor din toate școlile din România. Absolut, absolut. Și este un lucru pe care și noi ne-l dorim ca autoritate care reglementează zona aceasta, numai de protecția copilului, dar și de drepturile copilului. Și de ce vă loviți? Vă doriți acest lucru și înțeleg. Dar unde se rupe, unde se interpune realitatea în fața planului dumneavoastră? Încercăm... La lipsa banilor sau unde? Nu neapărat pe lipsa banilor. Este vorba și de o... Este vorba și de o realitate administrativă. Pentru că noi degeaba ne dorim ca în fiecare școală să fie o cantină, așa, de exemplu. Da, da. Când nu o să găsești oameni să-i angajezi acolo, poate. Acum sunt foarte multe școli comasate, de asemenea, pentru că a scăzut numărul de elevi. Sunt foarte multe școli comasate. Asta însemna ca cineva de la o școală dintr-un sat să meargă în alt sat să transporți mâncare. Trebuie o mașină specială, spre exemplu, ca să transporți mâncare, să transporti și copiii, dacă nu la cantină. Sunt aceste provocări administrative care au soluții, dar trebuie să fim deschiși și să lucrăm pentru ele în strânsă legătură și colaborare cu autoritățile locale. Deci autoritățile locale ar trebui să fie mai... Vă întreb asta pentru că se apropie alegerile locale și trebuie să întrebăm pe primari, să tragem de mânecă, să întrebăm de ce nu există mâncare caldă în toate școlile. Dumneavoastră ați înțeles de ce nu există? Este neapărat, nu spune că este vina primarilor propriu-zis, dar pe de altă parte aveți dreptate. Omul sfințește locul. Nu este numai vorba românească, este o realitate. Și avem exemple de școli în comune, Hoghilac, de exemplu, și pot să zic asta că deja este un exemplu național, care s-a dezvoltat prin fonduri europene și acum vedem această tranziție a oamenilor din oraș care vor să se mute într-o comună și să-și ducă copiii la școală acolo, tocmai din cauza condițiilor. Dumneavoastră, puteți să faceți ceva în calitate de președinte al Autorității Naționale pentru Protecția Drepturilor Copilului, astfel încât să obligați primăriile să ofere această masă caldă pentru toți copiii din școlile din România? Nu este zona noastră de reglementare în mod direct. Însă noi colaborăm foarte bine cu colegii de la Ministerul Educației, tocmai pentru a identifica cât ei mai multe... Ei pot obliga pe primari? Nici ei în mod specific, pentru că infrastructura școlară este într-adevăr la autoritățile locale. Cine îi poate obliga pe primari sau școlile? Cine din România poate obliga școlile să ofere masă caldă? Toate școlile masă caldă. Cine ar putea să facă asta? Trebuie să fie, în opinia mea, o prioritate națională ca să se ajungă acolo. Guvern, premier,
președinte. Cine ar putea să facă asta? Eu mi-aș dori să văd așa ceva în programul de guvernare. Ok. Aș vrea să vorbim un pic și despre adopție, pentru că este, face parte din ceea ce administrați dumneavoastră în România, și anume adopția copiilor. Mă uitam pe cifre și discutasem. Înțeleg că sunt în jur de 7.000 de copii adoptabili. Da. Da, da, și corect. Cât sunt în sistemul de protecție? Toți acești 7.000 de copii sunt în sistemul de protecție, da, specială. Dar în total? În total sunt 39.000, 39.000 de copii. De ce această diferență? De ce nu trec mai ușor din sistemul de protecție ca să fie adoptabil, să-și găsească o familie care să-i ia și să-i iubească? O mare parte din copii din sistemul de protecție sunt cu măsură de protecție, într-adevăr, dar la familia extinsă, spre exemplu. Și nu pot fi scoși din sistemul de protecție? Nu pot fi scoși, pentru că oricum și în momentul adopției familia extinsă are prioritate. Da, de ce nu-și exprimă această prioritate? De ce nu vin să ia copilul? De ce copilul rămâne până la o vârstă înaintată, până la, nu știu, majorat, și nu mai ajung într-o familie? Asta mi-aș dori să întreb și eu pe ei. Pe membrii ai celor familii, pe părinți, nu mai spun. Niciun copil nu ajunge în grija statului de bine, asta este clar. Dar, într-adevăr, ar trebui și lucrăm la asta în continuare, astfel încât să minimalizăm această perioadă pe care copiii o petrec în sistemul de protecție. Din păcate, avem situații în care împlinesc vârsta majoratului acolo. Da. Din diverse motive. Pentru că nu au intrat în potrivire cu familia care trebuia, pentru că au fost expinși de familie, pentru că nu s-a găsit familia care să bifeze criteriile necesare pentru creșterea copilului sau invers. Criteriile sunt prea dure, să zicem așa, pentru unele familii care își doresc să adopte un copil, și care ar trebui să fie criteriile pe care să le menționeze o familie pentru a avea un copil să-l adopte în, să zicem, o lună, două? Într-o lună, două, nu vom vedea familie, dacă îmi permite să explic puțin procedura. Dacă o familie își dorește să adopte, trebuie să meargă la DGSPC-ul de unde are domiciliu, să spune: domne, vreau să adopt un copil. Ei vor trece printr-o informare prealabilă. Li se va explica procedura, la ce anume se aștepte și așa mai departe. Pe urmă, dacă se decid într-adevăr că vor să meargă pe această variantă, va avea loc o evaluare socială, psihologică, și, în ultimul rând, o nouă etapă de explicare și de cursuri de parenting, să le spunem așa. Pentru că acești copii automat au intrat în sistemul de protecție, vin cu un bagaj emoțional și părinții trebuie să fie pregătiți să-i primească în casa lor. După ce se face această evaluare, se dă un atestat, dacă este evident pozitiv. Vorbim de cazul pozitiv acum, presupun că nu vorbim de cazurile care sunt respinse. Acel certificat este valabil 5 ani de zile. După ce primește familia atestatul, e o perioadă de 6 luni în care intră în potrivire. În funcție de cerințele pe care le au ei acolo, vârsta, sexul, starea medicală a copilului, pot să intre sau nu în potrivire cu anumiți copii. Pe urmă, dacă trece această perioadă... Care, și criteriile acestea sunt prea dure, prea restrictive, puse de mulți părinți? Cea mai mare problemă este la vârstă. Okay. Cea mai mare problemă și cea mai clară. Așa. Este la vârstă. Pe urmă sunt și altele secundare despre care putem discuta. Cea mai mare este la vârstă, pentru că cei mai mulți părinți, cele mai multe familii caută copii mici. Vorbim de 0-6 ani. Și ca să vorbim și pe cifre, dacă îmi permiteți, în momentul de față, peste 75% dintre copiii din sistem care sunt adoptabili au peste vârsta de 7 ani. Deci sunt puține șanse să adopte dacă sunt atât de restrictivi cu criteriile respective. Exact. Spre exemplu, sunt 2600 de familii care caută în momentul de față copii adoptabili cu vârsta între 0 și 7 ani. Da, e paradoxal. Sunt 7.000 de copii adoptabili și totuși pe aceștia nu-i vor românii. De regulă, oamenii vor un copil mic, un copil fără probleme de sănătate, în funcție de potența financiară a familiei și statutul social. Este și acest element al fraților și surorilor, pentru că avem foarte mult frați și surori în sistem și, într-adevăr, îți pui anumite semne de întrebare dacă poți ca familie să crești frați. Și regula noastră este să nu despărțim frații. Adopțiile internaționale nu ar fi o soluție? Știu că sunt interzise. Adopțiile internaționale sunt, într-adevăr, interzise, dar românii care sunt plecați în străinătate pot să adopte, spre exemplu. Aceasta este o posibilitate încă valabilă.
Ar fi o posibilitate, dar așa cum ne-a arătat istoria, nu este cea mai bună variantă. De ce? Dacă ne aducem în aminte de anii 90, început de anii 2000, s-au comis foarte multe abuzuri. Asupra copiilor care au fost adoptați în străinătate? Nu neapărat. Când mă refer la abuzuri, mă refer mai mult la abuzuri administrative. În România? Copiii care au fost luați spre adopție, poate eschivând anumite proceduri care erau legale la momentul respectiv. Există vreo restricție pentru cuplurile gay pentru a adopta copii? Pentru cuplurile gay, în primul rând, noi când ne ferim la familia adoptatoare, trebuie să avem în vedere elementele din legislație. Și în momentul de față, legislația din România nu recunoaște căsătoria dintre persoane de același sex. Bun, și atunci dacă vine o singură persoană, contează? Există vreun criteriu de departajare dacă e o singură persoană? Avem și părinți singuri acum care au devenit părinți după ce au adoptat, într-adevăr. Este un proces ușor diferit, evaluarea se face diferit, dar sunt situații. Da. Dacă ar fi să stabiliți o medie de refuz al copiilor, mă refer la faptul că, nu știu, au ajuns într-o familie și nu s-au acceptat, cam cât la sută se întâmplă asemenea situații? Nu aș ști să vă spun un procent exact, însă, din nou, este o mare problemă. Nu sunt foarte multe, sunt puține astfel de cazuri, pentru că procesul ne asigură, practic, că ajunge acel copil unde trebuie. Există și o perioadă de înconvințare până se face efectiv adopția, prin care se mai pot schimba anumite elemente. Adică copilul se mai face evaluare, zice, domne, e bine copilul unde e sau nu e bine? Sau familia se poate adapta la creșterea lui sau nu? Dar ca să revin puțin, dacă permite, și la elementul inițial, deci pe lângă vârstă, ar mai fi și condiția fizică a copilor. Avem foarte mulți copii cu probleme de sănătate grave, dar avem și foarte mulți copii cu probleme de sănătate recuperabile. Însă da, foarte multe familii se sperie. Da, mă interesa mai mult media de refuz, dar înțeleg că este foarte mică. Ar mai fi multe chestii de discutat. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră în emisiune și pentru explicațiile pe care mi le-ați adus. Rareș Chiriloae, președintele Autorității Naționale pentru Protecția Drepturilor Copilului și Adopție, a fost în direct la Euronews România. Acestea au fost vocile care contează. Punem punct emisiunii la fix. Jurnalul va fi prezentat de colega mea, Arina Delcea. Rămâneți alături de noi.